Da, chiar și eu am fost impresionat de numărul de lead-uri, ca să zic așa, că totuși au fost, să zicem, în total vreo 7 în total, șase, De, 7. de cât? Da. De săptămâna trecută luni. Deci sunt vreo 12 zile. Un Vreo, lead, un lead în medie pe zi. aproximativ, să zicem, da, 0,8. Da, 0,8 lead-uri pe zi. da. Poate de multe ori nu am claritatea necesară, pierd prea mult timp documentându-mă despre cum să faci un ad și așa, lucrând cu tine, mi se pare că e totul mult mai eficient. Adică mi-e mult mai la îndemână și mi-e ușor atunci când am cu cine să discut și să confirm anumite idei, ca să nu mai pierd vremea, că de fapt despre asta e vorba. Pierzi foarte mult timp încercând diferite lucruri, mergând în ceață, încerci tot felul de lucruri și nu știi, dar așa atunci când discuți cu cineva, analizezi o situație și propui un plan și te ocupi de primii pași pe care îi vezi la momentul respectiv, e mai ușor să progresezi. Și despre asta e vorba, să vezi progres. Și eu văd progres și îmi place. Aici chiar vreau să te întreb. Noi acum suntem aproximativ după 30 de zile în care am lucrat împreună, ne-am văzut de 4 ori și între sesiuni am lucrat și am dezvoltat mai multe, am dezvoltat un plan de strategii pe care am început să-l implementăm. În primul rând, aș vrea să te întreb care este situația ta acum pentru tine după aceste 30 de zile. Din punct de vedere mental, sunt într-un punct bun, pentru că simt că am o direcție. Asta mă relaxează oarecum la nivel mental, adică nu mai pun presiune pe mine care să mă afecteze. Pun o presiune, dar într-o direcție bună. Știu ce am de făcut, mă simt bine din punctul ăsta de vedere. Și situația din punct de vedere al muncii noastre efective, adică se văd deja rezultate, avem un obiectiv clar și deja am atins, să zic așa, o mare parte a obiectivului, acela de a aduce clienți. Deja am generat niște lead-uri foarte serioase care au potențial foarte mare de a le converti. Deci suntem acolo. Ce poți spune despre modul în care lucrăm împreună? Dacă poți spune un lucru care îți place din procesul acesta. Îmi place că nu e o presiune, e o relaxare în același timp în care facem un plan, avem niște lucruri de făcut, dar nu este o presiune negativă. Nu știu, de multe ori poate în colaborări poți să simți o oarecare presiune din partea coachului să faci lucrurile într-un anumit fel, într-un anumit timp, ceea ce și la noi, ok, există un plan pe care căutăm să-l împlinim. Mai important decât asta e faptul că luăm în considerare că apare și viața, adică viața, apar multe lucruri neprevăzute și atunci le putem integra în acțiunea noastră și să fim ok cu asta. Inclusiv cu sesiunile, distanța dintre sesiuni, nu este nicio presiune și e totul în mod relaxant. Și atitudinea ta te simți pe tine foarte relaxat, foarte încrezător și asta îmi dă și mie o doză de încredere că suntem și pe drumul cel bun și că știi și tu ce faci, nu faci la ghici niște lucruri sau cum le simți, ai și tu un plan și îmi dă și mie încredere toată chestia, toată